E problemă. Dar nu vreau nimic până ce vrei tu. Ce vrei tu? M-am îndrăgostit de o femeie rea. Ia uite aici. Păi cine a cântat? Ce mai contează cine a Dar cântat? mai zici tu ceva. Ce să mai? Mănânc pula ta. Nu mai știu, mă dai undeva? Lasă. Te bagă pe net. La YouTube. Dar nu mai spun. Da, mai zici tu. Bagă și pe net punciu. Hai să cântăm ceva, mă, doi. La, cum are ce? Tu băniți. M-am îndrăgostit. De o femeie rea. Bă, lasă-mă pe aici, să ne vrei. Pa, unchile. Uite, mă, ce că ăsta câte cu meu. Să stai gândă cu lumea tale, e? Ce frumos, vezi. M-am îndrăgostit De o femeie rea. Și azi nu mai pot să beau. Da, Sornel Puștiu. Sornel Puștiu. Da. M-am Versurile astea trebuie să le cântăm, da. Da, bă, lasă-mă, uite, bă, pula ta rămas. Și azi nu mai pot să beau fără ea. Mă, frumosule, te bat. Nu mai gata, m-am făcut minte. Te pop. Și la mulți ani cu anul ăsta. Nu mai e bine. Marine, hai du-te și întreabă pe femeia. Hai, mă, că e la modă asta. Da, du-te mă și întreabă pe fata aia dacă poți. Care că te ia de acolo? Atunci ai încolo. Hai, Unchiule, te pup, am plecat. Cante tu țigara? Stinge-o. Îmi pare Bagă-i o țigară, Marine, bagă-i o țigară. Dă-i o țigară. Alabiu, băi. Urmează și el mai încolo. Am îndrăgostit, băi. Dar ce n-am păzit, mă dați un autograf. Nu, acum n-am nici... Alabiu tu, băi, și plătim viața asta. Și nu mă știi așa degeaba. Alabiu tu.